Începem ziua cu un grad în termometru și cu acest micuț agent imobiliar care ne face turul unui corang gol. Ce frumos este tu! Vreau să te bată. Drumul spre următoarea destinație tranzitează jungla unui fost combinat, transformat acum în ring de airsoft. După ce ne strecurăm înăuntru, folosim o sârmă ca să păstrăm aparențele, în caz că locul este prevăzut și cu vreun paznic care are chef să-și facă rondul. Clădirea în care ne aflăm ascunde o fostă fortăreață, nu una militară, ci microbiologică, din industria vinului, iar ce vedeți aici este doar o părticică, singura dezafectată dintr-o uriașă stațiune experimentală. Asta e de sudură? Nu, e cu lup. Cu lupă? Practic, cercetătorii trebuiau să dezvolte aici arsenalul imunitar pentru combaterea dăunătorilor. Lamele de microscop. Lamele de microscop, nu? A, și le pune aici și te uitai cu microscopul la ele? Da, și cu asta veneai luminată din subțite. Aha. Insectarele stau pe rafturi ca niște gropi comune. Așa. Mai funcționează? Da. Vin de France. Le vin de France? Mamă, și era editura Flammarion? Ia uite. Ce e asta? O editură importantă din Franța. A, din Franța? Da, da, da. Marf. Aoleu. Deja tradiționala noastră anatemă. Drăguțe ia filmele astea. Drăguțe, dar sinistre. Oh, Doamne, moșt. Cum, frate, să pui un cadavru aici? Stațiunea a luat naștere în perioada interbelică, la câteva decenii după dezastrul viticol care a măturat Europa în a doua jumătate a secolului al XIX-lea. O insectă venită din America de Nord, Phylloxera, avea să facă prăpăd pe podgorile din Franța, extinzându-și apoi teroarea pe întregul continent. Asta e cum ai face ceva. De mult n-am mai văzut de asta. Ventilator este? Mamă, și eu ne... Bă, dar asta e... De ce e așa curat pe dinăuntru? Cuptorul ăsta. Încălzești probele. Și asta cum să deschide? Și asta tot cuptorul? Da. Autoclavă. Uzul albanez. Da. Ce este aia acolo? Experiență, influența irigației subterane, multiformă asupra culturii viței de vie. Începând cu anii 1960, stațiunea experimentală a trecut printr-un boom al modernizării, având ca inamic numărul 1 aceeași filoxeră, care se dovedește și în prezent o gânganie greu de ucis. Bă, astea sunt mașini de calc. Că zici că e din braille scris. Mamă, dar cu asta faci exerciții de fitness. Vai, ce mișto să mișcă. Ce? Aia, am mâncat o rugina. Nu mă gândeam dacă merge recondiționat. Ce e asta? Dar cred că am mâncat o rugina. Mamă, ce este acolo? Au jumurit toate acolo. În unele încăperi, natura a exersat la războiul de țesut. Acolo pui greutatea. Da. Ce cântărești? A, uite-le, mă. Grame. Uite, și îți alegi tu gramele. Ah, uite mă să mișcă ăsta, ești nebun. Foarte mișto. Dai cu butonul. Ah, uite mă, mă lasă scoate. Uite mă de aici. Da, nu știu ce face asta.
Aici îl bagi în priză. Oh la la! Vai de mine! Tipuri de filtre de aer. De la măști de De la măști de gază, da, tipuri. Suntem acum în sala de protecție a muncii, unde am dat peste un morman de machete. Balați, da? Balați căpiți. Dacă vreau să scot și asta. Mamă, ce e asta? Uite, da. România film. E rupt. Ia să rămân aici să tracă trenul peste mine. Psihometru. Psihometru? Ce face asta oare? Psicrometru. Psicrometru. Nu știu. Psiho, credeam. Nu știu. Nu știu ce face. Nu, mă, cum face? Doar deschis să facem și noi. Terminator. Mamă, cum face? Uite cum fuge. Voi ce sinistru este. Da. Urmează să ne atace. Da, mă. Nu cred că să spargem mai multe decât acolo. Ba da, să face până... Uite câte bucăți se face. Da. Să sparge până muniție, nu mai sparge. Nu, gata, lasă. Înainte de a pleca, dăm o raită prin fosta cantină, care hibernează într-un miros greu de borhot. A doua destinație, tehnic, o fostă școală de zootehnie, dar descrierea corectă ar fi aceea de Casa Groazei. Mamă, cum sunt voasele alea, bă, băiatul. Ce? Pește? Ia, pune aici, să nu scapi. Este stricat Ce stau? Mamă, ce? inima de taur? Inima de... Ah, asta e... Inima de taur? Inima de țigan. Nu mai e organ genital. Taur. Doamne, ce este aia, mă? Ce este alienul ăla? Oaie? Încăperea efectiv geme de avortoni. Uite așa. Da, să nu și... Da, să văd perfect ca prin... Nu știm nimic despre istoria acestui loc, doar ceea ce se vede cu ochiul liber. Ruina, mizeria, liniștea. Nu știu. La etaj găsim câteva artefacte de protecție a muncii, unele făcute zob, altele bine conservate. Uite-mă cu hainele astea de doc muncitorești. Pufoaică aici, vezi?
30% din etaje a ajuns la parter. Cu această imagine pe retină, punem capăt zilei. O explorare nu neapărat memorabilă, dar darnică în vestigii.